casele astea tradiționale din lut, din Vălătuci. Foarte frumoase. Pentru că era un moment de mare bucurie pentru familie, iar interiorul este compartimentat în camera morarului, asta micuțe de aici, pe care vă arătăm acum. Și erau în genunchi pentru că își cereau iertare de la părinți. Am ajuns la cetatea Sucevei, care este una dintre cele mai importante și mai bine conservate cetăți medievale din România. Și bineînțeles că este situată în orașul Suceava. Această cetate a fost reședința domnilor Moldovei timp de aproape 2 secole și a jucat un rol esențial în istoria și cultura românească. Uite câți copilași se pregătesc să afle cât mai multe lucruri despre cetatea Sucevei. Ne îndreptăm și noi momentan spre casa de bilete și rămâneți aproape de noi să explorăm împreună această cetate minunată. Am achiziționat biletele, 35 de lei de adult. 32 de lei de persoană. 32 de lei, așa. Cu tot cu muzeu, intrarea în muzeu și cetate. Haideți să mergem acum către muzeu, că am înțeles că se închide mai repede, așa că profităm de ocazie să vizităm prima dată muzeul și după care ne întoarcem la cetate. Bună ziua! Bună ziua! Avem deja bilete. Da, să vedem. O clipă să vă dau și o hartă. Mulțumesc frumos! Chiar mă întrebam. Și aveți... Ați mai fost la noi? Nu. Mergeți așa cum duce alea, dreapta-stânga, aici sunt birouri în fața, nu se vizitează. Am Se înțeles. poate intra în toate casele care sunt deschise. Mulțumesc! Cu drag! Aici o să avem crâșmașorul Dornei, care, bineînțeles, este din zona Dornei, din începutul secolului al XX-lea. Uite ce frumoasă este! Hai să vedem, hai să intrăm. Wow! Deci îmi aduce aminte, casele astea, îmi aduc aminte de casa bunicii. Uitați-vă și voi la grosimea peretelui, cât este de lat. Iar vara era foarte răcoare în casă și iar iarna, pentru că se făcea căldură în sobă, se făcea foc în sobă, ținea foarte cald. Deci, casele astea tradiționale din lut, din Vălătuci, foarte frumoase. Aici, practic, se stătea la masă și se servea un vin fiert. Foarte fain. Ce drăguț! Uite, și acolo avem câteva oaie tradiționale, mă rog, farfurii tradiționale. Uite și soba. Foarte frumos. Superb. Aici avem atelierul de olar din satul Marginea, tot din secolul al XX-lea. Este casa. Haideți să o vizităm. Ia ce mică, deci fii atent. Da, uitați, aici avem într-adevăr oalele acestea din lutul negru pe care tocmai am vizitat la Marginea. Aici avem soba tradițională. Ce frumos! Deci chiar mi-aduce aminte de bunici. Și aici este atelierul. Aici avem atelierul, uite. Roata de olar. Foarte fain. Îți miroase a lut. Deci ce fain miroase a lut. Și aici avem prispa asta, care e foarte specifică în Moldovei. Era prispa înaltă. Și aici era cuptorul. Aici cred că era cuptorul.
Da, uite, aici se puneau oalele. Foarte fain. Și este făcut, dacă observați, este făcut din, cred, dacă nu mă înșel, din chirpic. Că se vede lutul ăsta amestecat cu paie. Da. Aici avem moara din Mănăstirea Humorului, din satul Mănăstirea Humorului, care datează din 1860. Haideți să vedem. Casa este din piatră, cum se observă. Wow! Ce avem aici? Uite, aici avem cântară, cum se cântărea făina pe vremuri. Iar aici cred că se punea porumbul, de exemplu, și se măcina. Foarte multe elemente tradiționale. Inclusiv căpriorii sunt foarte vechi. Pereții cica undeva la 70 de centimetri grosime. Sunt din piatră, așa cum am văzut și noi. Iar acoperișul este în 4 table cu învelitoare din draniță. Iar interiorul este compartimentat în camera morarului, asta micuțe de aici, pe care vă arătăm acum, și spațiu, practic, în care se măcinau cerealele. Și haideți să vedem cum era dirijată apa, pentru că este o moară cu apă. Cred că prin spate. Da, uite. Foarte interesant. De acolo de sus cobora apa. Aici avem o casă din satul Calcica, care datează din anul 1900, iar steagul ăsta negru pe care îl vedeți sus este pentru doliu. Practic, acum o să avem o scenă de doliu. O să observăm, practic, tradițiile în perioada înmormântărilor. Ce auzim în spate sunt bocitoarele. E un obicei legat de înmormântare. Practic, se făcea acest obicei se făcea de către membrii familiei, în unele cazuri de femei din afara familiei, și era ori în dreptul ferestrelor la capul decedatului. Și acel copac plin de colaci era pomul de înmormântare, care venea ulterior în căruța trasă de boi sau de cai sau pe sanie, alături de membrii familiei defunctului. Aici avem atelierul de fierărie din secolul al XX-lea, datează, și o să observăm foarte multe ustensile care se foloseau în acest atelier, inclusiv menghina, cheile care erau folosite, și acolo avem cuptorul de foc, focul unde se făceau ustensilele. Casa din satul Volovăț datează din secolul XIX, această casă. La fel avem această prispă
din vălătuci făcută. Haideți să vedem. La fel, pereții sunt foarte groși. Aici avem cuptorul. Practic era bucătăria. Dacă stăm și ne gândim, pentru că avem masa, cuptorul, soba. Aici avem camera cu țesături și cu războaiele. Vârtămiță, vezi? Avem acolo urzitorul, furca, toate sunt acolo, mașina de tors. Și aici cred că era pentru depozit. Din ce observ aici, un fel de butoaie unde se depozitau tot felul. De fapt, e o scoarță de copac scobită pe post de butoi. Acesta este un coșer pentru porumb din satul Sfântul Ilie. Aici, practic, se depozitau cocinii de porumb în perioada iernii, deci după ce se recoltau, aici erau depozitați. Și aici avem o loiniță din satul Volovoți. Avem un cuptor, mi se pare ca o presă. Foarte interesant. Sunt curioasă ce reprezintă de fapt. Era, da, pentru stoarcerea uleiului era folosit. Aveam acel zdrobitor și râșnița și o vatră cu tavă din tablă pe care le-am văzut noi. Practic, semințele de bostan, de cânepă, de floarea soarelui sau miezul de nucă se măcina în râșniță, după care se pun în acel zdrobitor de bătut. Foarte interesant este tot procesul ăsta. Aici avem o casă din satul Vicovu de Jos. Ce frumos este acoperișul, foarte frumos. Aici avem un loc de depozitare. Vedeți cât de înalte erau casele? Destul de înalte, adică nu erau făcute pe pământ. Aici avem din nou soba cu patul. Majoritatea aveau patul foarte aproape de sobă. Și aici avem o altă cameră în care iar avem un pat de dormit și câteva băncuțe și o masă. Foarte frumos amenajate într-un stil tradițional. Foarte frumos. Camerele de genul ăsta erau numite și camerele de curat. Practic aici erau invitați oamenii și de aia avem și aceste piese de mobilier mai moderne. Și erau zestre aici, de obicei. Aici avem o gospodărie din satul Straja. Practic, în gospodăria aceasta o să găsim atât casa, cât și grajdul. Foarte frumos. Aceasta este casa. Haideți să intrăm, să vedem cum este în interior. Ce-mi place! Aici aveau băncuțele și stăteau la soare și la povești. Ce frumos! Și aici avem un obicei legat de naștere, pentru că era un moment de mare bucurie pentru familie, era însoțită de o serie de rânduieli ce trebuiau îndeplinite, în primul rând, de mama copilului și de moașă. Și acolo o să aveți scăldătoarea. No, foarte frumoase. Aici este bucătăria de vară, mai este numită și hăj. Practic aici se gătea în perioada verii, pentru că era foarte cald,
afară și atunci nu făcea mâncarea în casă, se făcea în exterior și pe acele polițe suspendate sub strașină este locul unde fructele erau puse la uscat în scopul conservării pentru iarnă și no, asemenea gospodării erau de obicei întâlnite în zona din Straja și în afara zonei. Iar aici avem grajdul. Vezi, aia trebuie restaurată, aia nu mai e restaurată. Ce frumos! Se depozita și fânul. De fapt, cred că acolo, așa e pârle. Aici se punea fânul și da. Și aici erau animalele. Da. Și mâncau. Foarte frumos. Aici avem un celar din satul Moldovița, practic reprezenta o anexă unde se depozitau alimentele și uneltele de lucru și datează din secolul al XVIII-lea. Mulțumesc! Uite, din nou avem aceste recipiente din scorbură, foarte frumoase. Ia uite! Cât de vechi sunt, îmi dați seama? Aici avem o casă din Câmpul Lung moldovenesc, la fel datează din secolul al XIX-lea. Este foarte micuță și simplă. Practic are două camere, e tinda și camera principală. Mai este numită și casa roată. Tinda practic făcea trecerea spre camera de locuit și era utilizată și ca și spațiu de depozitare, iar în cameră în stânga aveam acel cuptor cu vatră liberă și horn. Iar piesele de mobilier sunt, deși sunt puține, sunt cumva în ton cu simplitatea locuinței. Aici avem o gospodărie din Câmpul Lung moldovenesc, la fel în curtea gospodăriei o să găsim casa și grajdul. O să vizităm prima dată casa. Ce mare este, e foarte spațioasă. Aici se vede că practic că trăia o familie mai mare. Aici avem tinda, holul de intrare a casei. Aici avem, cred că este obiceiul de pețit, nu de pețit, cred că e un ceremonial de nuntă, de fapt. Foarte frumos și, practic, mirii erau în genunchi pentru că își cereau iertare de la părinți. Este un obicei care se făcea pe vremuri, într-adevăr. Iar aici avem bucătăria, unde avea loc masa, se și gătea, avem cuptorul, foarte frumos. Iar aici avem grajdul, bineînțeles. Aici o să găsim mijloacele de transport tradiționale, era căruța trasă de cai. Foarte frumos. Foarte multe elemente tradiționale. Avem inclusiv o sanie, dacă vă uitați. Săniile din perioada respectivă. Este exact ca în povești, jur. Foarte frumos. Iar în podul grajdului, bineînțeles că se depozita fânul, că așa era pe vremuri. Darac vama, aici practic era o instalație cu acționare hidraulică care servea la dărăcitul, la scărmâneala lânii și datează din secolul al XX-lea. Lâna era practic prelucrată mare la mașina de scărmânat, după care se finisa la mașina de foșălăit.
și dura tot acest proces undeva la o oră să scarmeni 10 kg de lână. Foarte interesant. Asta seamănă cu o școală. Sunt curioasă dacă chiar o școală este.